Își verifică temperatura din oră în oră sau la fiecare strănut. Au impresia că au febră, deși termometrul arată clar că sunt bine. Sunt cei care trăiesc deja cu impresia că au luat noul virus, deși se protejează corect și nu au avut contact cu persoane suspecte. Psihologii și psihiatrii spun că aceste reacții sunt normale până la un punct. Cemăfac.ro, un site avizat de guvern, oferă sfaturi verificate și un chestionar pentru evaluarea simptomelor ca să rămânem cu picioarele pe pământ. Suntem luați cu asalt de imagini răscolitoare, iar perspectiva unei îmbolnăviri stârnește reacții extreme. Prima e să negi riscurile. Ce înseamnă negare? Negarea înseamnă neg că mi se întâmplă mie, neg că aș putea să fiu infectat. La polul opus sunt îndeosebi adulții tineri cu familii și joburi afectate de criză. Se protejează cât pot, stau în casă, dar ajung să resimtă false simptome. Cum simt o iritație pe gât, imediat se gândesc că e acea tuse seacă de care medicii spun că este asociată acestei afecțiuni și verifică temperatura corporală din oră în oră. Știu de oameni care și-au cumpărat 2 sau chiar 3 termometre. Unii se izolează într-o cameră separată de restul familiei de la primul strănut. Ne e frică sigur să fim infectați. Toate lucrurile astea sunt valuri și valuri de frică, o catastrofare până la îngheț. Cea mai eficientă soluție? Deconectați-vă. Luați o pauză de 30 de minute singuri într-o cameră închisă, cu o cafea bună sau un link de antrenament fizic. Sau cu partenerul, dar departe de toți ceilalți. Ca și cum pandemia nu ar exista, că nu se întâmplă nimic într-o jumătate de oră. Adică da, să fi pierdut ceva important ce nu mai putem afla și după o jumătate de oră când putem da drumul la televizor să vedem într-adevăr care mai este situația. După acest time-out în training sau în pijamale, vă puteți întoarce mai senin la cemăfac.ro. Acesta este site-ul recent lansat în parteneriat cu Guvernul României, care oferă informații despre cum vă puteți proteja, despre cum să gestionați relația cu copiii în această perioadă, care sunt reacțiile obișnuite ale adolescenților și, de fapt, care este probabilitatea în cazul dumneavoastră de infectare cu noul virus, pe baza unui chestionar care ține cont de istoricul medical, de călătorile recente și mai ales de simptome. La final, după ce parcurgeți toate informațiile, veți primi și indicații despre următorii pași de urmat. Nu uitați atitudinea față de membrii familiei care încă muncesc. Sprijiniți-i, spun psihologii, oferindu-le când se întorc acasă mai mult decât dezinfectanți și haine de schimb. După ce a terminat toate aceste lucruri, poate să-și îmbrățișeze soția și copilul și să stea îmbrățișați mai mult decât o făceau înainte. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.